Una din cele mai interesante case pe care le avem în muzeu, una din cele mai înguste, dar ea trebuia să fie o parte a gospodăriei în care să existe anexe, o casă mare și această căsoaie. Căsoaia era doar o gospodărie, o casă folosită temporar, vara, pe post de bucătărie sau loc de odihnă. Prelua așadar din funcțiile pe care le avea casa principală a gospodăriei. De aia, ea trebuia să fie și parte a sistemului de împrejmuire. Vedeți că aici este poarta, foarte interesant inclusă în casă. Este singurul exemplu din muzeul nostru. Și bineînțeles, ce vedem aici? Unele elemente de sculptură pe care le avem în multe din casele noastre. Există mari diferențe între zonele etnografice. Asta era frumusețea civilizației din trecut. Exista o identitate proprie fiecărei zone. Unele zone etnografice aveau o identitate mai puternică, cum era mărginimea Sibiului. În primul rând, bogăția ei pornea de la faptul că se practica și se practică oieritul, transhumant în trecut. Dar avem elemente comune la civilizația noastră, cum ar fi acest motiv dintele de lup, unul din cele mai vechi și mai des întâlnite în sculptură. Crucea de deasupra, pe care o întâlnim sub această formă la mai multe gospodării din muzeu și la frontoane de morchi. Ea a aparținut unui preot, această gospodărie. Căsoaia, lângă care ne aflăm, a fost construită în a doua jumătate a secolului al XIX-lea și la demontare, în tencuială, s-a găsit anul 1905, anul unei restaurări și modificări, când s-au realizat binale mai mari, adică ferestrele mai mari. Dacă ne uităm, casa este acoperită cu țiglă. Să nu ne mire faptul acesta. În mărginimea Sibiului, oamenii fiind mai bogați decât în alte zone și având influența urbană a orașului, se trece rapid la țiglă sau mai rapid decât la alte zone, în sensul că la sfârșit de 19, de secol XIX, cele mai multe case deja aveau țiglă. Avem aici elemente de feronerie și incizii la ferestre, dar păstrăm sigur și elemente tradiționale de arhitectură. Coloritul este iară specific, bleoul folosit și la exterior, dar și la interior în casele din mărginime. Depinde de zonă explicația de ce se folosea această culoare, dar la cum până la secolul XIX-20 era un element de tradiție locală. Cum vă ziceam, căsoaia avea funcție de bucătărie de vară, deci aici se și gătea, hornul din metal. E important de spus că cele mai multe case din muzeul nostru nu au horn pe exterior, deci hornul există doar în interior, la nivelul de locuire și tot fumul se duce în pod. Asta pentru că în pod aveau afumătoare. La învelitorile din șiță și din paie, fumul era bun pentru conservarea învelitorii și, în al treilea rând, fumul poate penetra stratul de șiță sau de paie.